Multe democrații din întreaga lume aplică uneori măsuri iliberale și prezintă aceste măsuri ca fiind necesare pentru a proteja procesul democratic. Chiar și democrațiile consacrate, cum ar fi Republica Federală Germania, au interzis partidele politice considerate extremiste. În anii 1950, Curtea Constituțională Federală din Karlsruhe a decis să interzică atât un partid comunist cât și un partid de extrema dreapta. Astfel de implicări judiciare în procesele politice sunt totuși problematice, ele reprezentând o depășire a puterii judiciare într-un proces care ultimul cuvânt ar trebui să îl aibă alegătorii. Astfel de decizii conțin de asemenea motive politice ascunse. Partidele politice folosesc adesea eticheta nedemocratic împotriva actorilor care le displac și recurg la măsuri precum interzicerea partidelor sau ridicarea imunității pentru a slăbi sau elimina rivalii politici. Astfel de intervenții pot contribui în cele din urmă mai degrabă la decăderea și eroziunea democrației decât la consolidarea acesteia. La 6 decembrie 2024, Curtea Constituțională a României a decis, printr-o decizie unanimă a tuturor judecătorilor, să anuleze turul al doilea al alegerilor prezidențiale. În decizia sa, instanța a susținut că procesul electoral a fost viciat de multiple nereguli și încălcări ale legislației privind transparența și finanțarea campaniilor electorale, precum și de imixtiunea unor entități statale sau nestatale în realizarea unor campanii de propagandă electorală sau dezinformare. Această decizie a Curții Constituționale de a interveni în procesul electoral și de a anula peste 8 milioane de voturi exprimate de români în primul tur al alegerilor prezidențiale reprezintă un atac la adresa democrației din România.